Am intrat în mini-parcul Bulgaria. În față se vede o parte din cetatea Țaraveț. Iar acum încep să vizitez parcul The Church of Christ Pantocrator, Nesebar, secolele 13-14. Așa. Mai departe. E foarte cald, sunt 31 de grade, am înțeles. Aici este Customs Headquarters Varna. Deci ar veni sediul vamei din Varna. Ce să spun mai obiectiv turistic, sediul. Dar cine știe? Așa. Acesta este. Mai departe, portul din Varna. Canale estul Varnei și vestul Varnei. Biserica Sfânta Sofia, fondată în secolul V, reconstruită în secolele 6-7. De ce scrie Nesebar acolo? Că și aici scrie Nesebar. Așa. Mai departe. Deci aceasta, după cum am zis, este portul din Varna. Hoteluri în nisipurile de aur. Sinceră să fiu, n-aș fi vrut să vin aici în mini-parcul Bulgaria să văd hoteluri în miniatură. Aș fi vrut să văd mai mult obiective turistice. Biserici, catedrale, etc. Deci, aici este fortăreața Capul Caliacra. În față, din secolul IV înainte de Hristos. Deci Capul Caliacra. Aici este, în miniatură.
dau un zoom, se văd ruinele unei cetăți a venit. N-am fost acolo. Așa, mai departe. Deci aceasta a fost capul Haliacra, acesta. Monumentul Panteonului. Sculptură Veselin Nacev, Hristo Botev. Arhitect K. Yamarov, K. Goranov și P. Zlatev, 1959. Se aude aici o muzică, parcă ar fi turcească. Da, ei au influențe. Seamănă cu muzica turcească un pic. Plisca, Marea Bazilică. Terminată în jurul anului 875. Rezervația Plisca, Rezervația Națională Istorico-Arheologică Plisca. N-am auzit de ea până acum. Sunt multe lucruri în Bulgaria de care n-am auzit. Așa. Asta e o catedrală imensă. Să vedem ce catedrală. Adormirea Maicii Domnului, Catedrala Adormirea Maicii Domnului. Da? Unde e asta scrie Varna. O fi în Varna? În Varna. 1882-1886. Bate soarele în față. Asta este. Da, un pic mai luminos. Da. Aici se pare că este un aeroport în miniatură. Văd Varna Airport, da. Aeroportul din Varna. Ce să spun, mare obiectiv turistic, da? Dacă așa au considerat ei, Varna International Airport 2013. De fapt, eu am crezut că sunt obiective turistice, dar de fapt se numește Mini Bulgaria. Acest parc, reședința Euxinograd, Evskinovgrad Royal Palace, 1882-1890. Asta chiar e frumoasă, foarte frumoasă. Reședința de vară a monarhilor Alexander
Battenberg, Ferdinand și Boris al III-lea. E foarte frumos aici. Reședința Euxinograd. Foarte frumoasă asta. Deci unde au stat monarhii. Monarhii Bulgariei. Asta mi-a plăcut cel mai mult. Mai văd ceva aici frumos. Cu bleu. Foarte frumos. Ia, ce este? Muzeul Reînvierii Naționale și Ansamblu Constituent 1879. Să dau mai așa mai departe. Veliko Târnu 1879. Aici este steagul Bulgariei. Această clădire frumoasă despre care v-am spus. Iar aici este un monument. Monumentul Maica Bulgaria. Monumentul Maica Bulgaria. Nu prea se vede din cauza soarelui așa bine. Rusia, Turcia 1177, 78, Serbia, Bulgaria 1885. Războiul balcanic 1912-1913 și primul război mondial 1915-1918. Biserica Martirii 40, Sfinții 40 de, Biserica Sfinții 40 de Martiri 1230. Dar nu ne spune unde sunt toate astea. Unele din ele, de fapt. Frumos. Monumentul Libertății ruse 1908. Monumentul Libertății. În continuare, clădire foarte lungă. Dohodnozdanie 1898-1902. Ce-o fi asta? Nu știu. Nu știu ce-o fi asta. Portul din Ruse. Așa. Nu merită să mă mai duc să filmez chiar tot. Acum ce văd acolo, cred că este în Plovdiv.
Am fost un monument. Ia să vedem, așa e, da? Înainte de asta să venim aici la al doilea Imperiu Bulgar, 1885-1393. Da, al doilea Imperiu Bulgar, dar ce reprezintă? Al doilea Imperiu Bulgar. O fi cetatea aceasta, scrie Veliko Târnovo, da. E cetatea Veliko Târnovo, care se vede în spate. Aici Plevna, într-adevăr, cum am intuit, am recunoscut această clădire. E panorama din epopeea de la Plevna din 1877. Și înăuntru este o panoramă care arată războiul. La 1877. Assumption of the Holy Mother Church. 1866. Scrie Gabrovo. Așa, sunt flori frumoase pe aici. Un mini parc, într-adevăr, cum se și numește. Să vedem acolo un pod, dar mai întâi trecem pe lângă această miniatură unei biserici din ruse, scrie Biserica Sfintei Fecioare, Sfânta Bogorodița. Este monument UNESCO. Da. Săpată în stâncă. Aici văd un pod. Podul Belenski, de la Biala, peste râul Iantra. Da, acolo niște căsuțe în miniatură. Trebuie să mă grăbesc că la 5:30 plecăm. Grupul nostru de români, cu care am fost și în canionul Emen. Am avut de ales între alte obiective turistice, dar l-am ales pe acesta în timpul liber avut la dispoziție. Ceilalți s-au dus la fortăreața. Aici este monumentul de stat, monumentul fondatorii statului bulgar. Așa, cu soarele în față. Da, asta e. De asta la Șumen. La Șumen. Călărețul Madara. 18,2 km de Șumen. Municipalitatea Caspician. Așa. Călărețul Madara. Unde e călărețul Madara? Că nu văd. Nu apare. Călărețul Madara. Călărețul Madara nu e. Trebuie să întreb pe cineva de aici. Hello, can you tell me the Madara Rider? Where is Madara Rider? You have it on the map there. What?
There is a map with a red dot. No, no, no. Vămadara Rider. Where is the... The ri- Yes, You mean? here, where is Well, the statue? No, it's a horse. Yes, I know. And it's in the rock. Ah, it's in the rock. Really? No, no, no. Here is something else. Here is something else. Here is in Ruse. No, It's not. it's not presented. Yes, it's not present. Okay, thank you. Yeah, it's actually here it is. Really? Yeah, I didn't. it's a horse with a rider on it. Something, yes. Ah. And this is actually So, from the first Bulgarian kingdom. It's a handmade thing, huge thing. okay. It's sculptured. Yes, in the rock. Mhm. Sculptured, not painted. No painting, just rocks. Thank you very much. Bye bye. Deci acesta era călărețul care este sculptat în stâncă. Aici sunt niște sculpturi. Automagistrala Hemus, Varna. Belogradcic, fortăreața Belogradcic, secolele 1-3. Aceasta este fortăreața Belogradcic. Impresionantă. Fortăreața Belogradcic. Aici este intrarea. Acum cred că nu știu ce fi. Biserică, dar nu văd nicio cruce. Vidin, fortăreața Baba Vida, sfârșitul secolului 12-14. Fortăreața Baba Vida. Am trecut pe lângă. Mă întorc acum. Sau nu? Da. Hai să mă întorc. Frumos peisajul din față. Ia să-l mai fotografiez, să-l mai filmez o dată. Așa. Biserica Sfânta Nedelia, Sofia, 1927-1933. Nu, aceasta este Sfânta Nedelia. Foarte frumoasă. Aici un palat nemaipomenit, un călăreț, o statuie cu un călăreț
În fața ei, la Sofia, este monumentul țarului, monumentul țar liberator. Țarul liberator, probabil. 1907. Țarul liberator, sau așa se numește, țar liberator, eu știu. Așa. Acum este Ansamblul Național al Republicii Bulgaria. Așa. Ansamblul Național al Republicii Bulgaria și în fața lui este monumentul acesta al țarului liberator. Încă o clădire superbă aici. Sofia, administrația prezidențială. Mare administrație asta prezidențială. Sofia, clădirea auxiliară a Ansamblului Național. 1954. Monumentul Sfânta Sofia. Monumentul acesta este monumentul Sfânta Sofia. Am trecut pe la... V-am spus de Baba Vida Fortress. De aici este Magazinul Universal Central. Magazinul Universal Central din Sofia. 1957. Și o clădire comunistă, mi se pare. Poate mă înșel, dar mie așa mi se pare. Aici Moschea Bania Bashi din Sofia. Clădire foarte frumoasă aici, galbenă. Galeriile Naționale din Sofia. Aici este biserica. De fapt, Sveti Sedmokisletnitski, Moschea Neagră. Moschea Neagră. Neagră e... Nu e neagră. Geamurile și ușile sunt negre. Aici, pe partea cealaltă. Altă clădire, biserică. Place aceasta.
Palatul Regal Vrana. Foarte frumos, din Sofia. Iar aici, mănăstirea Sfântul Ivan din Rila. Soare. Palatul Țarca Bistrița din Rila. Țarca Bistrița din Rila. Iar aici cred că este catedrala sau biserica cea mare din Sofia. Dar mai întâi, Teatrul Național Ivan Vazov din Sofia. Foarte frumoasă clădire. Foarte, foarte frumoasă. Aceasta cred că e biserica Alexandru Nevski sau catedrală ce-o fi. Pe care am vizitat-o de fapt cu câțiva ani. Sofia, da, catedrala Alexandru Nevski. Ansamblu aici bisericesc. Mănăstirea Assumption of the Virgin. Biserica Sfânta Fecioară Maria din Asenovgrad. Ski Resort. Ski Resort din Banscu. Am văzut acolo o biserică frumoasă pe care n-am trecut. Mă grăbesc acum la 5:30 plecarea. Teatrul Roman din Plovdiv. Teatrul Roman din Plovdiv. Să văd biserica aceea. Că n-am filmat-o. Superbă această biserică, ceva de vis. Templul Nașterii lui Hristos, memorialul templul memorial al Nașterii lui Hristos din Șipca. Mănăstirea Dreanovo din Dreanovo. Podul Diavolului din Ardino, districtul Cargiali.
aici, nu știu ce fi, pentru că nu are nimic. Apa, da. Monumentul Sfintei Fecioare al lui Dumnezeu. Complex memorial apărătorii Starei Zagora, din Stara Zagora. Ia uite aici o clădire foarte frumoasă, foarte frumoasă. Stația de tren Varna. E foarte frumoasă. În ce an e făcută? În ce an? 1925, bineînțeles. Mă gândeam că nu e de pe vremea comuniștilor. Ca un palat. Ar fi fost ceva palat. Încă o clădire superbă aici. Tot ca un palat. Să vedem ce este. Plovdiv, stația centrală de tren. Ce n-am mai filmat? Ce-a mai rămas nefilmat? Bulgaria, mini-Bulgaria, scrie aici. Catedrala Sfinții Ciril și Metodiu din Burgas. Nașterea lui Mary, Biserica Nașterea lui Mary din Veliko Târnovo. Nașterea Fecioarei Maria, de fapt. Mănăstirea Troian din Oreșac, Lovici. Loveci. Haskovo, monumentul Sfintei Fecioare Maria. Parcă am mai arătat asta. Și asta am mai văzut. Așa. Asta am trebuit să plec. Mănăstirea Troiană. Veliko Târnovo, Galeria de Artă de Stat. Și Muzeul Sfântului Eftimi. Iar aici este monumentul Asen. Monumentul regilor Anevski. Anevsi.
aici. Très bien frumoasă cu bleu. Nașterea Sfântei Maria. Fecioarea Maria. Iar aici, catedrala, am zis, Ciril și Metod. Cam asta a fost.